Femeia a fost îngrozită să descopere că în propria curte era îngropat un schelet. Imediat a fost cuprinsă de tristețe și spaimă, pentru că fiul ei dispăruse de câteva zile, iar scheletul părea a fi al unui copil. Trebuie menționat că soțul ei era cel care se ocupa de obicei de curte. Femeia a început să bănuiască faptul că soțul ei avea legătură cu dispariția fiului. În ziua aceea fusese chiar aniversarea băiatului. Ea venise bucuroasă acasă cu un tort după serviciu ca să sărbătorească împreună, dar a descoperit că fiul ei nu era deloc acasă. A devenit extrem de neliniștită și a vrut să-și sune soțul. Însă, înainte să poată forma apelul, soțul a apărut la ușă. Ea a alergat fericită spre el, întrebându-l unde este copilul. Dar soțul, nedumerit, a spus: "Nu e cu tine?" Auzind asta, chipul femeii s-a schimbat imediat în panică. Ea fusese toată ziua la serviciu, iar copilul stătuse cu soțul. Văzând privirea confuză a soțului, și-a dat seama că amnezia lui recidivase. Dacă era așa, atunci cel mai probabil fiul lor dispăruse. Fără să mai explice nimic, a sunat imediat la poliție să înceapă căutările. Prin înregistrările camerelor, polițiștii au descoperit că, în toiul nopții, soțul luase copilul și îl dusese într-o parcare subterană, plecând apoi cu mașina. Dar după aceea, era o porțiune lipsă în filmări, așa că nu se știa dacă se întorsese cu copilul. În orice caz, soțul devenise suspectul principal. Însă el nu își amintea unde fusese și nici măcar dacă îl luase pe copil cu el. Auzind asta, femeia a fost atât de îngrozită și îndurerată, încât a leșinat. Dar după ce soțul a dus-o acasă în brațe, nu mai dădea semne de amnezie. Ba chiar a spus că, deocamdată, nu putea să-i spună adevărul. Femeia l-a auzit și a început să bănuiască faptul că soțul ei era implicat în dispariția copilului. S-a ridicat pe furiș din pat ca să vadă ce face. L-a găsit pe balcon, arzând fotografiile și obiectele copilului. Această descoperire era aproape imposibil de acceptat. Chiar atunci, soțul parcă a auzit ceva și s-a apropiat încet. Era cât pe ce să o prindă, dar a primit un telefon și a ieșit grăbit. După ce a plecat, femeia a verificat repede ce arsese. Pe o scrisoare, a reușit să distingă câteva cuvinte. A sunat imediat cea mai bună prietenă. Prietena era jurnalistă și știa multe lucruri, așa că spera că o putea ajuta să investigheze. Dintr-o privire, prietena și-a dat seama că scrisoarea avea legătură cu traficul de organe. Auzind asta, femeia a fost și mai zdrobită și furioasă, a mers direct acasă să își înfrunte soțul. I-a spus că știe deja despre traficul de organe, dar soțul a negat cu încăpățânare. Văzându-l cum tot neagă, furia ei a crescut și mai mult. În cele din urmă, din cauza nervilor, a leșinat din nou. După ce a așezat-o pe pat, soțul s-a dus în birou și a început să lucreze pe ascuns la ceva. A doua zi, când s-a trezit, femeia și-a chemat imediat prietena. I-a spus și că biroul soțului era foarte ciudat. După un accident, acesta suferise de amnezie. De atunci își dăduse demisia și devenise casnic. Dar ce îi se părea straniu era că, de atunci, biroul fusese mereu încuiat. Nu lăsa pe nimeni să intre, așa că bănuia că acolo se afla un